Salutare, dragi prieteni! Ca să fac așa o glumă, nu m-am hotărât cu cine votez, dar m-am hotărât cu cine nu votez. Nu votez cu Elena Lasconi. Sigur nu votez cu Elena Lasconi. După ce am votat cu Elena Lasconi anul trecut, în primul tur, și eram gata să votez și în al doilea tur, cred că aș fi avut o mare dezamăgire. Așa cum am avut o mare dezamăgire cu Iohannis, dacă Elena Lasconi ar fi devenit președintele României. Se pare că femeia asta, pe care am apreciat-o și în care mulți români, milioane de români au crezut, nu vreau să spun cuvinte rele, dar se pare că nu este potrivită pentru funcția de președinte a României. Este total nepregătită, total nepotrivită și ieri s-a demonstrat clar, prin ceea ce a făcut, că femeia aceasta nu merită încrederea românilor. Dincolo de faptul că au fost niște poze, fake news, niște poze fake care au răstăgolit un fake news groaznic. Elena Lasconi în ultima lună s-a comportat foarte mizerabil și aici vreau să aduc în apărarea ei și faptul că USR-ul a decis pe ultima 100 de metri să o scoată din cursă, să-i retragă sprijinul. Ei au făcut o grămadă de mizerii, lucru care au fost în dezavantajul lui Nicușor Dan și în avantajul, după părerea mea, a lui Crin Antonescu. Nu zic că liderii USR au vrut să-i creeze un avantaj lui Antonescu, dar cu siguranță i-au creat un dezavantaj lui Nicușor Dan, care dacă rămânea în ochii publicului independent, nesusținut de niciun partid, ar fi fost mult mai bine pentru el. Astfel că ultimele lucruri care s-au întâmplat, ultimele evenimente, nu doar acesta cu fake news-urile, ultimele 2 săptămâni, sunt de natură să îl propulseze pe Crin Antonescu, după părerea mea, în turul 2. Pentru că Elena Lasconi, așa cum cred eu și cum veți vedea, sper să nu se întâmple așa, va rupe exact voturile alea din electoratul USR, electoratul lui Nicușor Dan, că nu este doar electoratul USR, cât Nicușor Dan să nu ajungă în turul 2. Sper să mă înșel. Am glumit mai înainte și v-am spus că nu m-am hotărât cu cine votez, m-am hotărât cu cine nu votez, dar să știți că m-am hotărât cu cine votez. Voi votați cu cine doriți voi. Eu voi vota cu Nicușor Dan, care nu este liderul perfect, nu este președintele perfect, dar a arătat niște lucruri de bun simț în această campanie electorală, dincolo de unele derapaje și unele gafe, gafa cu Funeriu, de exemplu, a lui Nicușor Dan, a fost cel mai echilibrat, a fost și cel mai atacat și cu toate că s-ar putea să-mi pară rău că îl susțin acum pe Nicușor Dan, pentru că așa cum am susținut și pe Iohannis și pe Lasconi, s-ar putea ca și Nicușor Dan să mă dezamăgească. Dar în momentul de față ăsta este cam singurul care este așa mai votabil, mai, cum să vă spun, mai de bun simț. Un candidat mai de bun simț. Așa că o să vă arăt, pentru cei care nu ați reușit să parcurgeți încă această știrea cu fake news, pentru a vedea că într-adevăr a fost vorba despre un fake news, pentru că un expert internațional spune despre bomba campaniei, fotografiile postate de Elena Lasconi cu Nicușor Dan, Ponta și Coldea sunt fake-uri ieftine. Și hai să vedem articolul celor de la Epoch Times, care spune fake-uri ieftine, expert internațional spulberă fotografiile postate
de Lasconi cu Nicușor Dan, Ponta și Coldea. Și le vedem aici, le-ați văzut și voi, fotografiile postate de Elena Lasconi pe pagina ei de Facebook, prin care încearcă să acrediteze ideea că Nicușor Dan s-a întâlnit cu Florian Coldea, fostul șef SRI, și cu Victor Ponta, sunt falsuri ieftine, deci falsuri ieftine, nici măcar n-a fost în stare să producă niște falsuri cât de cât credibile. A declarat pentru Epoch Times Cătălin Grigoraș, expert recunoscut internațional în domeniul analizei și autentificării înregistrărilor audio și video. Redacția Epoch Times l-a rugat pe expertul folosit inclusiv de FBI să analizeze imaginile încărcate de Lasconi pe Facebook. Acesta spune: cele 3 fotografii digitale de pe pagina sa de Facebook sunt incompatibile cu fotografii digitale originale. Cele 3 fotografii conțin urme de editare computerizată, ce constă cel puțin în inserarea în fotografii a celor 3 persoane în limbaj forensic, adică de criminalistică. Aceste imagini sunt cheap fake, adică fake-uri ieftine de calitate redusă. Ar trebui ca cei care încearcă să folosească aceste imagini să pună la dispoziție public fotografiile originale dacă acestea există, a declarat Cătălin Grigoraș. Expertul a arătat că în fotografia digitală în care se presupune că apare Victor Ponta se distinge un gard de plasă, se observă capul persoanei în fața gardului, iar corpul în spatele gardului, se observă un autoturism alb. În fotografia digitală care se presupune că apare fostul adjunct SRI Florian Coldea, în dreptul stopurilor mașinii și a persoanei, partea de sus a gardului nu se observă. Partea de jos a gardului se observă sub forma reflexiilor luminilor roșii ale stopurilor în elementele gardului. Autoturismul alb nu se mai află în poziția din fotografie în care apare Ponta. În fotografia digitală în care se presupune că apare Nicușor Dan, dacă urmărim conturul elementului din gard, din dreptul feței, gâtului și cămășii albe a persoanei, se observă că acestea apar și dispar. Da? Imaginile de pe Facebook disponibile publicului reprezintă versiuni comprimate, destructiv și irreversibil ale imaginilor încărcate de pe contul doamnei Lasconi. Este adevărat că pentru o analiză suplimentară ar fi util ca doamna Lasconi să pună la dispoziție public fișierele cu fotografiile digitale așa cum le-a primit pe e-mail, a adăugat Cătălin Grigoraș, dar eu nu cred că a primit nimic pe e-mail, pentru că eu cred că acesta a fost produse de ea. La cât e de naivă și de câtă naivitate a demonstrat în ultimul timp, chiar o cred în stare să facă asemenea prostii. Sau să le fi primit de la niște berbeci, dar oricum să le distribui mai departe, asemenea lucruri, mi se pare de un ridicol și de o prostie absolută. Cum doamna Lasconi putea să facă? Îmi pare rău să spun lucrul ăsta, așa cum v-am spus, am și susținut-o, am și văzut-o ca pe o variantă viabilă pentru România, dar iată că nu este absolut deloc. Dar hai să vedem cine este Călin Grigoraș. În prezent este director al National Center for Media Forensics din cadrul Universității Denver, Colorado, Statele Unite. Forensics, așa cum vă spuneam, este criminalistică. Deci, directorul Centrului Național pentru Criminalistică este cunoscut în România ca expertul care a analizat înregistrarea video-audio din scandalul Băsescu a lovit un copil. În urmă cu 6 ani, revista Wired sugera într-un articol că tehnica de investigare a inginerului român a fost folosită pentru descoperirea unui complot Al-Qaeda. Datorită expertizei sale, este considerat o autoritate în analiza judiciară a înregistrărilor audio și video, fiind consultat în cazuri importante care implică probe digitale la serviciile sale, apelând inclusiv FBI. Nu o să mai revin asupra ce a făcut Elena Lasconi, că știm deja cu toții, dar o să spun că, din păcate,
Elena Lasconi demonstrează că ne-am înșelat. Ne-am înșelat profund când am susținut-o, că ne-am înșelat profund când am votat-o. Și tare mi-e frică că o să se aleagă dânsa și cu niște dosare penale, pentru că Nicușor Dan a anunțat că o dă în judecată pentru fals și uz de fals, mi se pare, care sunt lucruri foarte, foarte grave. Urâtă campanie, aș fi preferat să nu spun nimic pe ultima 100 de metri, dar, din păcate, trebuie să spun, nu o să o votez pe Elena Lasconi, m-am hotărât, o să-l votez pe Nicușor Dan și o să vă recomand, nu cu cine să votați, o să vă recomand să votați, să nu votați. Cu cine să nu votați, asta o să vă recomand, să nu votați cu George Simion, cu Victor Ponta și nici cu Elena Lasconi.